Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și încep citirea de astăzi, ca de obicei, cu mesajul că sunteți minunați. Să nu uitați asta. Citirea este una colectivă pentru momentul prezent, acela în care voi accesați înregistrarea. Timpul nu este liniar, este cuantic. Sare, țup-țup, dintr-o parte în cealaltă, în funcție de deciziile noastre. Bun, să vedem ce ne aduce energia de astăzi. M-am trezit cu gândul la strămoșii mei, m-au chemat strămoșii, m-am conectat cu ei, drept urmare voi folosi aceste două seturi astăzi cu precădere pentru că așa am simțit. Să vedem ce legătură au mesajele cu voi și cum puteți să vă îmbunătățiți viața, starea, sănătatea și tot ce mai aveți voi nevoie. Să începem! Împart întâi cărțile de tarot și apoi oracolul. Vă mulțumesc tuturor pentru mesaje, pentru atenție, iar pentru cei care nu rezonează cu ceea ce aud, îmi pare rău, puteți găsi mesajele potrivite pentru voi în altă parte. Nu vă mai obosiți să rămâneți aici dacă nu suntem compatibili. Să vedem o energie superbă. Pe zona relațiilor de tot felul, pe zona planului profesional sau financiar sau planul material și pe zona stărilor emoționale sau a condiției noastre medicale. Nou văd o tentativă de retragere, cumva. Poate cineva depune armele, se retrage dintr-un conflict. Să știți că energia este conectată. Totul se întâmplă cu un sens în viața noastră. Nimic nu este întâmplător. Să vedem cum le așez. Gata. Acesta este tarotul druizilor. Vă scriu pentru cei care sunt interesați, mă întrebați și vă răspund. Iar acesta este un set șamanic. Pentru că șamanii sunt cei mai apropiați ca energie de lumea nevăzută și neînțeleasă. Lumea pe care doar școlile de misterii antice o știau descrie. Și aici avem tunetul 56, schimbarea care duce către armonie, dar care poate apărea acum în energia noastră zilnică ca o provocare, ca un șoc. 5 plus 6 fac 11, liberul arbitru. Cumva energia aceasta a fost invocată de voi la nivel subconștient. Vedeți că avem un roșu și galben aici și are legătură cu strămoșii. O rugăciune, un gând, ceva acolo a fost plasat, v-ați gândit la ai voștri, oameni dragi care nu mai sunt printre noi, poate, sau la trecut. Și atunci strămoșii vă ajută. Liberul arbitru. Aveți acum ocazia, oportunitatea să luați o hotărâre care poate va șoca pe cineva sau care poate îi va șoca pe ceilalți, să vă schimbați viața. Wow! Frumusețea liniei temporale pe care suntem și am libelula, care înseamnă că ceva crește, că puteți înlătura energia joasă care va da bătăi de cap. Am cifra 4 care vorbește despre stabilitate. Nu este o cifră de acțiune, este chiar o energie destul de fixă. Este o alegere pe care odată ce o veți face are reverberații pe termen lung. Este cifra împăratului, a controlului asupra propriei voastre vieți, asupra propriilor voastre dorințe. Și aici am nufărul care trăiește în noroi și cu toate acestea exprimă frumusețe și strălucește. Din toate experiențele de până acum, voi renașteți. Voi aveți înțelepciunea ancestrală să depășiți orice provocare.
Știți clar că aici ne orientăm pe puterea voastră, pe vindecarea voastră și aceasta este forma mea necondiționată de a da lumina apoi ce mi-a dat și ea mie. Pentru că le mulțumesc strămoșilor că sunt cine sunt astăzi. Lumea superioară, sinele vostru înalt, eul vostru supraconștient, cum spune Jung, vă ghidează. Nu mă uit către îngeri, pentru că primul ajutor pe care noi îl avem în viața noastră este de la sufletul nostru care în permanență ne ghidează și ne vorbește despre ceea ce avem de făcut, ne șoptește în ureche și în cap constant. Fă asta, uite, acum aud rac. Nu știu ce legătură are racul cu aceste lucruri. Poate mama, poate casa, poate introspecția, poate pieptul. Sunt o grămadă de lucruri care pot fi asociate cu racul. Apa cosmică mai poate fi sau, așa cum am spus aici, cineva bate în retragere. Poate aveți nevoie să faceți 3 pași înainte, stop. Nu să mai dați înapoi într-o privință. 5. Schimbarea și 9. Către sensul vieții voastre, dar de data aceasta pentru totdeauna. Un salt în conștiință miraculos, de o magnitudine colosală. 14 este temperanța. Apa și focul cosmic vin în armonie aici. Pentru voi, la nivel de rutină, de viață de zi cu zi, aceste lucruri se pot prezenta ca ceva ce începeți acum să dureze, ca o hotărâre pe care o luați sau ca niște gânduri pe care voi le aveți acum și le emiteți să vă ducă către armonie și către iubire, dar și către vindecare emoțională. Splina poate fi aici, poate unii dintre voi aveți provocări cu splina, pentru că splina ne dă o tristețe nejustificată. Dacă aveți stări de tristețe nejustificată, să știți că există aici, pe meridianul energetic care are legătură cu splina, un dezechilibru. Un dezechilibru, da. Ceva se ascunde. Ce se ascunde? Ia uitați, v-am spus? Magicianul, 4 și 8 și tribul, 5 și 1. Pentru unii dintre voi nu vreți să acceptați o situație care are legătură cu voi, cu familia voastră și cu neamul. Sau nu sunteți conștienți de ceva ce repetați și voi în familie. 12. A venit vremea să vă detașați. Unii dintre voi dintr-o comunitate, dintr-un colectiv, dintr-o familie, poate fi evident, dintr-o situație. Poate fi. Iar situația aceasta sau detașarea voastră va fi mai ușoară decât voi vă imaginați acum că ar putea fi. Poate aveți legătură cu cineva care are gâtul lung sau pentru alții dintre voi aveți acum înțelepciunea să vă înălțați mai presus de convingerile voastre și să o luați de la început. Ce se ascunde aici? Se ascund poate niște bani de voi în familie sau dacă sunteți în pragul unei achiziții, căutați atent, citiți atent clauzele contractuale, pentru că s-ar putea să fie acolo lucruri pe care le puteți omite. Pentru alții dintre voi la serviciu, posibil să nu aveți datele complete pentru buna desfășurare a rolului în care voi activați în prezent. Aici unii dintre voi refuzați o vindecare, o împăcare cu mama posibil, sau mama voastră a tăinuit ceva care pe voi v-a afectat viața întreagă, dar în centrul universului aici, în centrul vostru interior este soarele care vă ajută să vedeți curcubeul, să vedeți lumina. Cu ce pot avea legătură aceste mesaje? Iată, cu o eliberare. Unii dintre voi vreți să faceți ceva neapărat, vă măcinați pentru o sarcină zilnică pe care o aveți de-a face, poate, sau pentru o relație, sau pentru un serviciu, indiferent de
gândurile pe care le aveți sau de situația în care vă regăsiți. Aveți succes, puteți avea succes să realizați lucrurile pe care vi le doriți exact așa cum vreți voi. Trebuie doar să vă asumați responsabilitatea pentru lucrurile pe care le doriți, pentru că vă este teamă. Aici vă puteți elibera de frică, posibil să aveți legătură cu oameni care au energie de aer foarte activă în harta lor natală sau de pământ sau chiar de foc. Poate fi și apa, planeta Uranus din Taur, să vă zguduie posibil pe unii dintre voi la nivel financiar, să nu vă regăsiți cumva echilibrul în această zonă, sau să aveți legătură cu Taurul, sau să vă uitați în astrograma voastră natală, să vedeți unde anume se încadrează Taurul, ca arhetip, în ce zonă, în ce casă, dacă vă știți ora nașterii, și să înțelegeți de acolo ce se petrece exact. Numerele 56, 4 sunt importante, 59, 51, 48, dar și derivatele din acestea. 6. Unii dintre voi ajungeți la armonie în familie, vă redobândiți puterea sau rolul în familia voastră sau locul. Nu vă dați locul, nu vă dați puterea. La nivel de relații, 3 de spade, roata, 6 de cupe, pajul de monede. În primul și în primul rând, pentru unii dintre voi văd aici că vă prelungiți agonia într-o relație care poate a ajuns la finalitate, dar voi nu vreți să acceptați acest lucru pentru că sunt copii implicați în discuție. Pentru alții dintre voi văd că ajungeți la o finalitate dureroasă de a încerca să vă reconectați cu cineva, cu o dragoste care sau cu o persoană care nu și-a asumat pe deplin rolul în acest cuplu, s-a purtat imatur, care poate a fost foarte superficial sau foarte axat pe partea materială. Pentru alții dintre voi văd că vă aflați în pragul închiderii unui capitol foarte dureros din viața voastră la nivel de relații de tot felul, dar în mod deosebit amoroase, și că sunteți pe punctul de a începe o nouă viață, o nouă relație cu cineva cu care aveți senzația că vă cunoașteți de prin alte vieți, cu cineva poate pe care l-ați cunoscut în copilărie sau în tinerețe, și acest lucru acum se decide. Cineva care poate avea, evident, și copii. Unii dintre voi vă relocați din țara în care vă regăsiți acum pentru a fi cu persoana iubită. Aici văd o împăcare cu cineva. Foarte mulți dintre voi puteți acum să depuneți armele, să îngropați mărul discordiei și să reluați o căsnicie sau să reluați o relație cu cineva unde există sentimente, posibil și copii. Văd pe cineva care cântă, văd pe cineva care are un buchet de crini în mână, dar și o sutană ca cea de preoți. Nu știu ce și cum rezonează mesajul. Mai văd pe cineva cu o deosebită plăcere pentru gastronomie. Poate rezonează cu voi mesajele. Se repetă pajul de monede, iată, începutul, cineva manifestă un început. Vedeți că se bazează pe ceva concret. Pentru ca voi să aveți parte de un nou început care să aibă stabilitate pe termen lung și să fie ceva corect și cinstit pentru voi, acum cineva analizează îndeaproape și este pe punctul de a manifesta. De ce vă spun asta? Pentru că noi cu mâna dreaptă dăm energie. Cineva acum depune clar efortul de a începe o nouă acțiune care vă privește. Și este o energie curată, pentru că aici am un bol de sare.
sau cineva s-a vindecat, s-a curățat. Poate pentru alții dintre voi este momentul să vă curățați energetic după o relație care clar se îndreaptă către finalitate, irevocabil, și atunci pentru a putea începe o nouă viață și o nouă relație cu cineva sau alături de cineva loial, este necesar să curățați, să rupeți cordonul acesta energetic, pentru că poate nu vă dați seama, dar în planul subtil hrăniți cu energie egregorul care a însemnat relația dintre voi doi. Și atunci poate vă întrebați de ce nu pot ieși din buclă, spre exemplu. Pentru că voi trebuie să încetați să mai depuneți acolo efort sau gânduri, pur și simplu. Aveți toate uneltele la dispoziție să realizați toate scenariile pe care le-am enumerat anterior. Aici mai poate fi vorba despre cineva care poate să își folosească copilul pentru a se apropia de voi sau prin intermediul copilului să se apropie de voi sau gândul la copil cumva îi apropie de voi. Lumea, o închidere organică a unui conflict acum aduce pacea și lasă calea liberă către un nou început. Aici suntem între două lumi și se echilibrează. Dacă puneți iubire peste ce a fost, veți reuși să finalizați o perioadă de tensiune și să vă îndreptați către ceva bun. Cineva depune armele, după cum vă spuneam, și vă trimite un sol de pace. Fie se gândesc cum să vă spună, fie realmente vă transmit prin copiii voștri, fie vă transmit și folosesc o modalitate foarte hilară, foarte amuzantă de a vă capta atenția, dar la bază intenția este una curată pentru foarte mulți dintre voi. Pajul de bâte. Clar cineva caută să pornească la drum, dar își face temele. Cineva se interesează despre voi și să știți că este o chemare a sufletului. Cineva se reconectează la voi energetic și subtil și se pregătește de o călătorie. Poate voi vă pregătiți de o călătorie într-o nouă lume, într-o nouă țară. Vă eliberați de o constrângere financiară pe care poate ați avut-o pentru a fi alături de persoana iubită. Pentru alții dintre voi aici văd că persoana iubită se eliberează de o constrângere financiară pentru ca acum să poată fi cu voi. Înalta preoteasă, nu, iertați-mă, înaltul preot. Dacă am numit înalta preoteasă aici, înseamnă că intuiția voastră vă va spune, înseamnă că această conexiune se duce în planul eteric și că veți primi semne. Știți la ce să vă uitați? La ce zboară, nu la ce zboară să se mănânce, știți vorba, la ce zboară, la flori, la apă, la bălți dacă plouă, la lucrurile care se oglindesc. Uitați-vă la ce se oglindește, pentru că veți vedea ceva, da? Veți căpăta o viziune, veți avea o imagine, poate, care vă va vorbi despre viitor. Pe de altă parte, înaltul preot aici vorbește despre credință, despre tradiție, despre ceva solid. Poate unii dintre voi aveți legătură cu oameni care sunt în poziții sociale foarte bune, foarte înalte, știți voi vorba, haine de stat, cineva care să lucreze prin vreo instituție importantă sau care să aibă un statut important, atât la nivel social cât și financiar. Sau poate pentru cineva care a fost căsătorit. Ei, această persoană, dacă a fost căsătorită sau dacă este căsătorită, își poate finaliza acum treburile, poate face demersurile pentru a închide ceva ce trebuie închis, pentru a putea să facă pași înainte către voi. Pe de altă parte, aici unii dintre voi puteți ajunge la o căsătorie,
la a stabiliza relația dintre voi, la a intra în armonie și la evoluție, pentru că Înaltul Preot este o carte spirituală. Puteți încheia, drept urmare, unii dintre voi o căsnicie sau persoanele la care vă gândiți voi pot încheia o căsnicie sau puteți pune acum bazele unei relații solide. Și am vorbit despre ea. Înalta preoteasă, sunt lucruri care încă nu v-au fost dezvăluite, sunt lucruri care acum sunt în desfășurare și care se vor manifesta în planul vostru fizic prin energie feminină. Fiți atenți la ciclurile lunare. Și aici citiți printre rânduri toți ce înseamnă luna. Unii dintre voi puteți descoperi ceva ce are legătură cu căsnicia voastră sau puteți ajunge la o concluzie înțeleaptă și finală în legătură cu căsnicia voastră pentru a ști ce aveți de făcut de aici pe mai departe. Și aici avem temperanța, pentru că vorbeam de ea mai devreme, care înseamnă echilibru. Vă echilibrați la nivel de relații și cumva se manifestă lucrurile în viața voastră potrivit, astfel încât voi să aveți reușită. Trebuie să vă bazați pe intuiția voastră și să vedeți, iată, ce înseamnă pentru voi lavanda. Pentru unii dintre voi somn liniștit, iar atunci când somnul vă este liniștit, veți primi niște mesaje și veți înțelege niște lucruri. Pentru alții dintre voi, v-am spus, persoana la care vă gândiți voi acum lucrează la niște lucruri, face niște lucruri în culise despre care voi nu aveți cum să știți sau nu aveți idee și este în regulă, dar acest lucru va stabiliza, această treabă, ceea ce ei fac în culise, va stabiliza pentru unii dintre voi relația. Poate veți avea parte de o surpriză și unii dintre voi veți fi ceruți în căsătorie sau poate unora dintre voi acum le va surâde atât de tare norocul încât vă puteți reloca. Cineva vă poate cere să vă mutați cu ei, pe de altă parte cineva vă poate apărea la ușă, pe de altă parte cineva vrea și își impune foarte puternic punctul de vedere de a relua o căsnicie care din punctul vostru de vedere a ajuns la o finalitate. Sunt foarte multe scenarii aici valabile. Este o energie care însă cere armonie. Ce indicii mai putem avea aici? Drum necunoscut. Trebuie să aveți încredere că drumul vostru este drumul vostru și că deși calea și modul în care lucrurile se vor dezvălui în fața voastră vă este necunoscut, totuși acestea sunt în desfășurare, că este o perioadă de tranziție foarte importantă în viața voastră, dar că la final de drum există lumină. Persoana la care vă gândiți voi acum trece prin niște transformări și nu se poate grăbi acest proces pentru că altfel lucrurile ar sta diferit. 35, o cifră de 8, casa și familia, iată. Camera. Veți avea o întâlnire foarte mulți dintre voi sau veți ajunge la o concluzie sau veți fi primiți într-o audiență sau veți primi vești. Acest scaun se va ocupa de persoana voastră iubită sau de cine trebuie să intre în viața voastră, iar voi trebuie să aveți încredere în proces. Pentru cei care sunteți, să spunem, la depărtare unii de ceilalți, ce mesaje v-ar putea transmite persoana respectivă la care vă gândiți voi acum? Uite acestea două. Mă uit sau te caut pretutindeni. Foarte multe lucruri îmi amintesc de tine. Da, are legătură cu oglindirea, are legătură cu imaginile, v-am spus. Ceva se întâmplă profund aici și mistic și cu siguranță lucrurile vor căpăta sens în manifestare în viața voastră foarte curând. Vom avea o eclipsă foarte puternică în aprilie, care este eclipsă hibridă, luna nouă din Berbec, când lucrurile vor căpăta sens și vor intra pe un făgaș diferit.
Să vedem mai departe. Ca semne astrologice să vă spun până aici. Avem așa. Avem Săgetător, Taur, Pești, Berbec, Scorpion, Taur din nou, Scorpion, Săgetător și Balanță. Dar nu sunt excluse nici celelalte. Pe planul financiar sau profesional, ce avem aici? O constrângere financiară, un drum pe care nu puteți merge, o acțiune pe care nu o puteți încheia și acest lucru vă macină teribil la nivel sufletesc. Dar aceste lucruri se pot legaliza pentru unii dintre voi, se pot obține semnături pentru alții dintre voi, puteți primi ștampila, parafa, viza, actele, documentele de care aveți nevoie. Cu toate acestea, mai aveți nevoie să documentați un dosar, în caz. Aveți o reușită cu un dosar. Se oficializează ceva. Pentru unii dintre voi ceva ce are legătură cu copiii voștri. Pentru alții dintre voi ceva ce v-ați dorit de foarte mult timp. S-ar putea să fiți nevoiți să compromiteți ceva, în sensul că poate voi v-ați făcut un plan și trebuie să fiți flexibili. Nu în sensul urât, nu în sensul care vă poate defavoriza. Pe de altă parte, aici văd o energie de leu foarte puternică, văd aici o voință foarte puternic impusă, unde voi s-ar putea să vă simțiți reprimați, unde voi s-ar putea să vă simțiți defavorizați, poate la serviciu, alături de colectivul vostru, să aveți impresia că sunteți dezavantajați sau poate șeful, șefa, superiorul, să spunem, vă dezavantajează și vă tratează ca și când voi nu ați avea pregătirea necesară să vă duceți la bun sfârșit sarcinile. De la lucrurile cele mai mărunte, nu contează funcția pe care o aveți sau cu ce vă ocupați acum. Vine cineva și vă spune, uite, nu faci bine. Puteți să vă apărați singuri, puteți să vă folosiți inteligența, intelectul, experiența de viață de până acum să contracarați argumentele respectivei persoane. Trebuie să vă folosiți mintea și intuiția. Pentru alții dintre voi văd că sunteți într-un proces de divorț care implică copii și că luptați ca niște lei pentru acest lucru. Iar de aici aș putea să vă spun că singurul lucru care va duce la armonie este egalitatea cumva sau să ascultăm și cealaltă parte. Nu știu de ce apar mesajele așa, eu vă spun fără să le filtrez prin gândirea mea exact cum vin. Justiția. Traversați posibil o situație karmică, da? Ce înseamnă această karma? Trăiți în această zi, în acest moment prezent, un efect al unor lucruri care s-au întâmplat acum ceva vreme. Însă balanța se va înclina, da? Prin egalitate rezolvăm. Dacă ați fost dezavantajat, acum talerul se echilibrează. Nu veți fi favorizați, ci veți fi tratați corect. Dacă v-ați luptat să obțineți niște documente, acum reușiți să le depuneți. Urmează să primiți veștile care vor fi corecte și așa mai departe. La nivel profesional și financiar apare soarele, se luminează o privință foarte importantă pentru voi. Poate foarte mulți dintre voi așteptați niște bani care trebuie să vă intre. Intră. Ați trăit, v-am spus, un efect karmic. Nu știu de ce, acolo niște lucruri s-au întâmplat. Iată, o închidere. Ceva ce a fost amânat foarte mult timp, acum vine către voi, iese în lumină, se materializează, primiți veștile, puteți finaliza partajul, divorțul și așa mai departe, sau ce se întâmplă astăzi. Dacă aveți interacțiune în viața voastră astăzi, poate contribui la aceste lucruri. Un control. Este important să nu controlați situația, ci să o lăsați să curgă organic, așa spune lumea, pentru că ceva începe. Situația în care vă regăsiți acum nu este una neapărat definitivă.
magia apei, am avut zilele trecute magia focului, iar acum vine apa și spune emoție, spune că vă veți bucura, că există suflet, că aici sinele vostru supraconștient va interveni pentru voi, astfel încât voi să obțineți lucrurile în planul acesta material, fizic, financiar, profesional, să vă aducă și bucurie. Foarte frumos. Pe planul emoțional, la nivel medical și așa mai departe, haideți să vedem ce avem. 4 de bâte, lumea din nou, 7 de bâte și pajul de bâte. Ok. Și aici sunt mai multe lucruri. În primul rând, la nivel medical, să spunem că de foarte mult timp vă confruntați cu o condiție medicală care vă dă bătăi de cap și pentru care luptați sau căreia îi opuneți rezistență, nu știu, poate aveți ceva care vă macină la nivel de mobilitate, la nivel de corp fizic, la nivel de vitalitate și spuneți ceva de genul am obosit, ce puternic eram cândva. Dacă am spus, înseamnă că undeva acolo am canalizat cuvintele cuiva. Și atunci trebuie să faceți pace cu acest lucru și să vă găsiți liniștea. Pentru alții dintre voi, știu că este amuzant, dar are legătură cu virilitatea sau cu pasiunea, la nivel de energie sexuală, da. Poate sunteți într-o căsnicie unde a dispărut magia, pasiunea și atunci acest lucru vă macină. Pentru alții dintre voi, o relație pentru care ați luptat foarte mult timp și care va consuma pe de altă parte, se poate încheia. Sau în sfârșit, după o lungă perioadă în care ați luptat și ați depus foarte mult efort și a trebuit să apărați zona voastră sacră, iubirea alături de persoana voastră iubită, în sfârșit devine realitate. Și vă așezați la casa voastră. Vă puteți muta împreună. Sunt legate aceste două zone. Atenție la efortul fizic, la respirație, la cât efort depuneți, pentru că văd că unii dintre voi nu aveți voie să depuneți efort. Pentru alții dintre voi, văd că s-ar putea la nivel emoțional să vă luptați cu copiii voștri sau că ai voștri copii au nevoie de sprijinul vostru acum într-o privință, pentru o posibilă adaptare, pentru o posibilă schimbare, pentru o posibilă condiție medicală pe care o au și așa mai departe. Dar veți ajunge la stabilitate, veți ajunge la un echilibru și la o rutină foarte sănătoasă. Șase de monede, un echilibru, după cum vă spuneam, se echilibrează o situație. 10 de monede, la nivel financiar sau la nivel de rutină zilnică, la nivel de familie, poate conflictele pe care le aveți ca și copilul părinților voștri voi sau cu ai voștri copii voi, sunt de natură financiară, dar acum intrați în echilibru. Poate copiii voștri au nevoie de ajutor financiar din partea voastră pentru căsătorie, pentru nuntă, pentru relație, pentru casă sau pentru a se reloca și reușiți să îi sprijiniți. 2 de cupe. Sau voi cu partenerul vostru în sfârșit puteți ajunge la armonie, la familie, la a vă muta împreună unii dintre voi, iar alții dintre voi la a vă elibera de o relație care nu vă mai servește, pentru că vă văd aici în această vibrație ostilă cu 7 de bâte, unde vă apărați, unde vreți să încheiați ceva și cu lumea să vă eliberați de ceva și în sfârșit vă echilibrați și puteți ajunge în altă parte alături de un partener mai potrivit vouă. Ca semne astrologice aici avem la partea de plan material Leu, Săgetător sau Scorpion, Leu din nou, Balanță, Gemeni, Vărsător și Berbec. La partea aceasta emoțională avem Fecioară, Rac, Taur, Berbec, Săgetător, Scorpion sau Săgetător și Leu. Talismanele.
Avem balanța. V-am spus că este o situație karmică sau un efect astăzi se manifestă și situația se echilibrează. Vă puteți găsi calea, puterea. Aveți putere să realizați toate aceste lucruri, chiar dacă lucrurile s-au mișcat încet până acum. Ați căpătat înțelepciune în procesul acesta, care pe termen lung va aduce abundență. Din nou, karma, acest Saturn în Pești, să știți că ne zguduie, dar ne și ajută să ne transformăm. Comunicare. Primiți niște vești care înclină balanța, care aduc lumină, care aduc justiție, corectitudine și care vă repoziționează într-o zonă de egalitate. Avem steaua, o vindecare pentru unii dintre voi sau poate acea depărtare la care voi doi vă aflați acum se micșorează, pentru că uite am aici iubirea. Iar aici am cifra universului, omnisciența. Sunteți puternici și 0 începutul. Poate numărul acesta are importanță pentru voi, 710, 107 sau 017. 0 începutul, nebunul, de care acum trebuie să fiți conștienți. Unii dintre voi veți avea o surpriză de proporții mari. Avem inițialele N, T, M, J, C, W și A. Aici am așa. Can't poate veni și de la verbul a nu putea din limba engleză și trebuie să-l eliminați din discuție, sau de la filosoful Kant, care îl vedea pe 6 ca 9 și 9, 6. 6 este cifra omului, 9 a divinității. Omul și divinitatea sunt tot una. Schimbați Kant cu Ken pentru a ieși din această înfundătură. Puterea este la voi, dacă deveniți conștienți. Așa, aici am JW Marriott, nu știu ce legătură aveți cu un hotel și cu camera, ce interesant, camera aceasta sau camera 710 sau camera 107 sau poate vă cumpărați un apartament care are legătură sau o casă cu acestea. 5 stele sau o cifră 5. În 5 puncte vă apropiați de steaua voastră, dorința voastră vi se poate îndeplini, deși la noi în România Marriottul are 5 stele plus spre 7, deci poate avea și 7 o legătură aici. Aici mai poate însemna tank, poate mașina, să schimbați mașina, să vă luați o mașină mai puternică. Cineva clar vrea un SUV aici, o mașină poate neagră, poate atipică, mat. Să știți că se rezolvă o situație, ajungeți la o finalizare. Iată, am aici șahmat, da? Deci ceva gata, se încheie un joc. Cow. Atenție la carnea roșie, pentru că vă irită intestinul. Carnea roșie, da? Sau proteina animală, lapte, brânzeturi, iaurturi, etc. Deci atenție. Atenție la cauciucurile de la mașină. Încercați să conduceți regulamentar. Poate primiți cadou, ceva ce vă doriți de foarte mult timp, poate ziua voastră de naștere în curând. Unii aveți nevoie de niște semințe sau poate acum plantați niște semințe care vă ajută la manifestare. Iată, clar, unii dintre voi veți închide și așa trebuie să faceți. Niște situații de viață complicate, dar în sfârșit vă eliberați. Atenție la razele soarelui pentru cei care sunteți sensibili
la nivel cutanat, la nivel de piele, ceva cu centrul țării, aici poate fi Cluj, pentru noi România, dar nu numai. Un bărbat, mai văd aici, vine un bărbat, nu știu ce legătură are, poate fi tatăl, poate fi o persoană cu energie masculină, un început poate fi, cineva poate veni la voi în vizită, cineva neașteptat, care schimbă o situație complet, vă oferă o mână de ajutor, ceva la ce nu vă așteptați. Mătușa, o veste de la o mătușă mai poate fi aici. Pentru alții dintre voi, atenție la furnici, la insecte, nu știu de ce. Văd, acest cuvânt înseamnă furnică în engleză. Ant-Man. Era un film, că am văzut și mai devreme, bărbatul, omul furnică. Nu știu ce legătură are acest mesaj pentru voi, dar omul furnică era un supererou, cineva care trebuia să devină foarte mic și foarte invizibil pentru a putea rezolva treburi de supereroi. Deci poate cineva în tot acest timp, dacă nu a comunicat cu voi sau nu v-a dat de veste, a lucrat în culisele la niște lucruri care au produs de fapt o apropiere între voi, dar voi o vedeați ca pe o distanțare, poate fi vorba despre asta. Mai este aici un nume Jean, Jennifer sau ceva ce așteptați să se întâmple din ianuarie. Mai este Constanța sau poate trăiți lângă o mare, lângă o deschidere, lângă ocean. Poate fi cat, pisică, atenție la intuiția voastră sau la animăluțele voastre de companie, la ce mănâncă de pe jos, să fiți atenți. Este vremea să vorbiți, aici am tac, veți vorbi, veți comunica. Mac. Aici este o floare, mac, fie descoperiți acum că aveți niște alergii ascunse la nivel de condiție medicală, fie în luna mai, pe 10 poate, sau pe 10/7 sau pe 17/1, dar 10/7 pare a fi cea mai apropiată dată, să aveți o reușită formidabilă. Și cam atât văd pentru moment. Eu vi le arăt, poate mai vedeți și voi alte lucruri care vă ajută pe voi în mod deosebit. Vă mulțumesc tare mult, dragii mei, să fiți bine, sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!